mult mai simplu și ușor de folosit. De aceea, acum la abonament, avem un telefon care ar putea fi un cadou numai bun pentru bunicii dragi. Orange Senior, un telefon cu taste mari, buton de urgență și radio cu doar 25 de lei pe lună. Plus, cu fiecare telefon, primiți 300 de minute pentru apeluri gratuite timp de un an. Mai mult se schimbă cu Orange. Fiecare zi se schimbă cu Orange. Самое дорогое – это здоровье. В новом выпуске журнала «Санатате» Международный фестиваль звезд оперы и балета приглашает Мария Биешу. Ответы на вопрос «Пить или не пить?» о подростковой беременности и сексуальном ликбезе. Спецпроект «Кому какое платье» в модном магазине с ведущими ТВ. Досье на тему «Процедуры по коррекции фигуры и СПА». Это и многое другое на страницах самого читаемого журнала «Санатате» www.sanatate.md. Acum, cu telefonul mobil, eu țin legătura cu toată lumea, dar și mă simt oriunde acasă. Beneficiez de televiziune mobilă, începând cu 25 bani per minut și de o ofertă extraordinară. Activez un pachet, primesc al doilea gratuit. Moldcell, o nouă lume a comunicării. Savurați calitatea, creați-vă propriul stil. Linia H2O, gresie, faianță și articole sanitare. Ești în căutare de ceva pe măsură? Ai găsit cea mai bună ofertă! Televiziune digitală, internet și telefonie fixă de la 69 lei lunar. Cine a spus că o calitate bună este o plăcere scumpă? Sun Communications, lumea posibilităților. Ofertă disponibilă și locuitorilor din municipiul Bălți. Mâncărime, usturime, descoamare pielii, aveți micoză. Crema Terbisil, tratamentul rapid al afecțiunilor micotice ale mâinilor și picioarelor. Acest medicament se eliberează fără prescripție medicală. Citiți cu atenție prospectul. În cazul manifestării de reacții adverse, atenția medicului sau farmacisului. Cu Moldcell, comunicarea e mai mult decât cuvinte. Toamna e timpul pentru apeluri și declarații. Iarna, comunicare caldă prin internet. Primăvara vine cu schimbul de mesaje și secrete. Iar vara e sezonul culorilor și al posibilităților nelimitate. Conectându-te acum la Moldcell sau migrând la abonament minute incluse, primești pentru un an înainte 1200 lei. Pentru ca toamna, iarna, primăvara și vara să fie mai frumoase ca oricând. Moldcell, o nouă lume a comunicării.